Salutare tuturor, eu sunt Mario și bine m-am găsit la primul episod, că nu mai am filmat, o să mă judece că n-am emoții. Am mai avut un canal și da, l-am pierdut. Nu mai făceam abonați, nu m-am făcut și aia să deschid un nou canal. Vă rog, dacă vă place să vă uitați de continuare și de asta. Azi o să citim o poveste horror. Uite, Halloween. Ești acasă, Ioana? De ce nu răspunzi? Da, tati. Sunt acasă. Tocmai mi-am terminat temele. Vasele sunt spălate. Sunt prost eu. Sunt emoționat, mă bâlbâi. Și am făcut curat în toată casa. Bravo, Ioana. Însă nu asta e important acum. Intră pe net la știrile locale. De ce? Fă cum îți spun și grăbește-te. Cine e omul fantomă? Deci e adevărat? A scăpat? A spus la știri că a omorât mai mulți oameni și că a scăpat din spitalul de nemuri Germia. Dumnezeule, pe cine a omorât? 4 gardieni și 2 asistente. Le-a spus numele? Nu au spus niciun nume. Bun. Cum adică bun? Bun în sensul că am încheiat discuția. Deci a scăpat. Iar acum e pe fugă. Ar putea să fie oriunde în cartier. Dar spitalul nu e chiar atât de aproape de noi. Nu poate ajunge atât de repede. Ioana, tu nu știi de ce e în stare. Încuie toate ușile și închide geamurile. Sunt destul de sigur că nu e aici. Mi-e frică și sunt singur acasă. Dar e zi, e 11:01. Hai. Ascultă-mă. Iarăși nu asculți? Asigură-te că totul e închis. Ok. 5 minute mai târziu. Mamă. Ai verificat ușile și geamurile? Acum, tati, acum. Nu cred că e nevoie să te alarmezi așa. Bine, Ioana. Dar mișcă-te mai repede. Mamă, facem like-uri multe și vă rog. Vă dau inimioară. La cei care sunteți abonați o să primite inimioară. Te rog frumos. 2 minute mai târziu, mamă, e Pakistan. Ușa de la intrare e închisă. Vreau să fac o scurtă pauză. Scuzați de vocea mea. Sper să vedeți de vocea mea, dar așa mă aud eu. Așa mă aud pe filmare, dar în viața reală am altă voce. Hai, dăm drumul la tăbă. Ușa de la intrare e închisă. Mă duc să verific geamurile. Verifică cealaltă ușă prima dată. Care cealaltă ușă? Mamă. Ușa de la garaj, Ioana, ușa de la garaj. Mamă. Știi că mi-e frică să mă duc în garaj. Și oricum ușa aceea e tot timpul închisă. Ioana, du-te și verifică ușa de la garaj. Acum. Bine, bine. Mă, coai. Scuze că stați-mă că în jur. Ai verificat ușa de la garaj? Omg, tati. Acum o verific. Era deschisă. Ai închis-o? Da. Bine. Acum du-te și verifică geamurile. Bă, să nu rezi, Amilica, acestea am emoții, mi și... Știu ce trebuie să fac. Ioana, acum. Dă-i drumul. Chiar nu înțeleg de ce ești atât de alarmat. Încep să devii paranoic. Nu sunt deloc paranoic. Okay. Vreau să știu că ești în siguranță. Tati, dacă timpul ăsta a vrut să scape, cu siguranță nu se va învârti prin zona. Nu-l cunoști, Ioana. No. Așa zici, de parcă tu-l cunoști. Ai verificat că totul să fie închis și încuiat? Ioana? Ai verificat în toată casa? Omg, tati. Acum mă duc în camera de zi. Băia să nu mai mă găzice.
La bucătărie ai fost? Bună, pot. Gata, am revenit, am urmărit oricălamul și mi-a dat drum. Da, da, bine. Eu acum ies de la lucru. Tocmai am primit o notificare că a fost spart un magazin. Unde? Este toată lumea în regulă? Era închis. Unde? În centru. Asta e bine. Înseamnă că nu a ajuns încă. Stai. Au descoperit ceva. Cine? Și un set de cuțite. Mi-era frică. Mira să fie. A verificat în toată casa. Acum verific camera de zi. Ioana, ce naibii tot faci? Trebuia să o verifici deja. Răbește-te. Tati, ce se întâmplă? Stinge becurile și oprește televizorul. Televizorul este oprit. Cam asta este acest episod. Nu l-am făcut lung. Nu l-am făcut așa lung. Continuăm povestea în episodul 3. Vă rog, dați un like și un subscribe și pup. Vedeți că joc Samp. Vă aștept la un Sampo lpg.brown și o să pun și IP-ul în descriere. Pa, pa, pup.